Eu am 19.840 de trofee pe cont, dar totuși mai am atât de puțin și fac 20. Așa că haideți să facem un ultim push pentru 20.000 de trofee. Dar asta nu e tot. În acest episod vreau să facem max tier și pe Bibi. Știu, e ciudat să am 2 brawler cu max tier și să nu am nici măcar 20.000 de trofee, dar... Ai, să trecem la video. Ok, hai să iau... No, e foarte riscant. Doar să am grijă. Ok. I might be cooked. Ok, am scăpat. Mamă, gadget coming in clutch. Ok. Nu știu ce ar trebui să fac acum, sincer. Hai că fug. N-am niciun power, asta e o mare problemă. Aoleu. Să mor. Ba nu! Mamă, ce bine am dat ultimata, super. Ok. Stu ăla nu știu ce vrea, da, mi-e cam frică de el. Ok, s-a dus sus, lasă-l. Cred că ar trebui să mă duc, adică nu pot, că să mă fugărește, gen. Aproape îmi fac hypercharge, nu? Aproape mi-l fac. Ar trebui să știu, mai sunt 8 brawler, man! N-a murit nimeni. Ok. O să rămân aici jos, n-am de ce să atac. Ăia dau team. Efectiv, ăia dau team în stânga, bro. Dau team. 3 persoane dau team. Deci eu să fac ceva cu stuul ăsta, că altfel mă moară. Am o șansă până vă dați seama că mă moară. Deci 3 persoane, suntem 7. Eu sunt una, 3 persoane dau team. Eu dau team cu Stu. Rămâne Shelly care dă și ea team și încă cineva. Deci... Ca să înțelegeți, meciuri la trofee mari. Bine, n-am eu multe trofee, am 900 și ceva, dar totuși. Meciuri la trofee mari. 3 teameri. Na, a murit Shelly aia. Efectiv, n-am ce să fac. N-am dat deloc bine hitul ăla. O să mă moare stul ăsta, 100%. Gadget. N-am nicio șansă să mort aici. Măcar nu pierd multe trofee. Aș putea să-i dau hypercharge. Mai degrabă îl dădeam pe... Mamă! Ce era să mă de la Twitch? Mai degrabă îl dădeam pe Stu. Ok, locul 5 e bine. Hai mă frate, cum m-a dat dodge? Stu ăla... Da. Am fost gătit. Da. N-ai ce să faci, toți vă dau tip. Ok, sper... Aoleu, ați mort. N-am ce să fac. Am dat gadget, dar n-am ce să fac. Meg e foarte pe. Arată și hit-ul. Locul 10! O să-mi scadă gen... Mi-a scăzut 8. După încă un match am ajuns la 993 de trofee și locul 3 era de ajuns ca să fac max tier pe Bibi. Ok, am destule power, am 2 power. Hai să mă duc pe Cordelius-ul ăsta. M-am dat gadget degeaba. Actually nu, ok, bun, l-am omorât. Am 4 power. Nu e nimeni în centru. Pot să stau aici, locul 3 e de ajuns. Să mă duc pe sărjul ăsta? E cam riscant. Și ai rosit un gadget măcar, asta e bine, Spike-ul ăla mi-e frică de el. Pentru că poate să-și dea ori gadget, ori atac, ori și are și super, nu mă duc pe el. Sunt foarte mulți sărgi, numai sărgi se joacă. Mi-am dat degeaba scurul acolo. Da, aproape îmi fac hypercharge-ul. Locul 4, o persoană să mai moară, una singură. Surge-ul ăla e periculos. Nu, trebuie să mă duc pe Spike-ul ăsta. Are gadget. N-am ce să-i fac. Chiar n-am ce să fac în cazul ăsta, trebuie să aștept aici. Ok, și-a dat Spike hypercharge. Let's go, locul 3, gata, pot să mă mor. Mă duc pe Spike. Sau hai că poate câștig. Totuși. Hai să vedem. A venit Shelly. În fine. Oh, no way. Am scăpat. Dar n-am cum. Dau amândoi lume. Ok. Dar nu contează. Am făcut max tier. Fix 1000 pentru că am win streak de aia. Let's freaking go. Max tier pe Bibi. Acum hai să facem și 20.000 de trofee. Pentru început voi juca cu Rico pentru că este o mapă foarte, foarte bună cu el la lockout. Ok, hai să încercăm. Deci am jucat o grămadă pe mapa asta, că e super mega bună.
trebuie să-mi dau un pic lock-in. Că dacă pierdem meciul ăsta, pierdem tot. Și pe dinamică acolo. Dă să-i dau cu super. A murit B. O să mor și eu acum. N-am ce să-i fac cu dinamica asta. Mă enervează. Am dat gadget-ul prost. Actually, mă frate, am murit de la Bro, hai să joc și cu Tic pentru că am foarte puține trofee pe el și o să mă dea cu boți. Deci, free wins. După meciul ăsta am decis ca de curiozitate să mă uit un pic la Battlelog să văd cu cine am jucat. Și rezultatul a fost unul șocant. Ok, deci 40 de trofee, 36 de trofee nu mai trebuie. Hai să ne uităm. Și vreau să mă uit la kit-ul ăsta. Are 9000 de trofee și are 15 brawler. Are 9000 de trofee și are 15 brawler. Cum are 183 de 3v3 victories? 6 solo. Asta nu face 9000 de trofee, indiferent. Nu face 9000 de trofee. 183 cât ar vine, o 8 face nici, de-abia 1000 face. Da, păi 9000. Are 507, asta cred că fac, dar nu înțeleg, nu are pe, adică l-are pe Colt, dar nu l-avea pe Brock, n-avea, adică cred că l-avea pe Brock, ia Lily asta, 8000, are mai puțin. Poco, 9200. Ia uite-te ce are. Are pe Berry, cred că n-avea nici Nita sau n-avea nici, nu știu, Bull. În fine. M-am întors să joc cu Rico și am făcut foarte repede trofee. Ăsta este ultimul meci pe care l-am dat. Ok, hai să dăm lock-in. Dacă câștigăm pe asta, joc cu Dynamite. Am jucat și cu Rico. Unul mort. Nu știu ce, dar m-a dat cu boți. Deci, I guess that's fine. Am Hypercharge. O fi cam pierdut, nu știu. Dar am câștigat. Și Star Player plus 8 trofee, 673, am să fac și Gold 1 și vedem că am făcut 20.000 de trofee. 20.000 1. Hai să vedem ce ne dă din Star Drop. Bun. Eu sper nu ne dă coins. Un bronă. Ok. Nu e cel mai rău reward pentru că joc cu Rico și n-am Star Power. Deci ok, nu e chiar atât de rău, mi-a salvat 2000 de coinuri. E celălalt Star Power care nu e atât de bun, dar nu e un reward rău. Joc cu Rico.